Uite că se vede acum cum arată. Nu mai e. Opa, ia să vedeți. Chiar în capăt? Da, da, e aproape în capăt. Asta cum e? Piciorul nu se strânge așa cumva. Nu știu, eu îi dau când Sau în față, invers. când în spate. Îi stâng când în față, când în spate, dar în ăsta nu se poate ajunge. Că aici mă uit, dar... Asta e nouă baterie? Da. E verde? Da. Eu uite că se deplasează Ce? pe șină. Ce? Asta. Prostia de prins. Nu, mic joc, dar nu, e ceva... De trebuie tras? Așa. Cum, încoace? Da, înclinat și în sus. Deci așa trebuie venit din partea asta, așa. Da. Și încă foarte. Unde nu mai e chiar sus? Chiar aici, încă. Și dacă nu-l scoatem pe ăsta, nu putem. Nu. Nu ai cum. Că mă gândesc... Așa scot. Ne lăsați jos, nu? Frate, ce tare. E un plastic mai dur. Dur, da. Dar practic, dacă nu-l scoatem, de ce nu merge? Eu nu-l văd pe ăla. Asta e necazul.